Bă, nu știu câți dintre voi mai ați văzut oameni ciudați rău de tot. Că eu m-am văzut unii care chiar nu mă așteptam la ei. Erau cei mai dansatori de acolo, așa. Da, era cei mai dansatori. Îi vedeai pe ăștia oriunde, dansau pe câmp, pe stradă, în mijlocul străzii, mereu. Eram odată cu Adina într-o zi de vară și n-aveam ce face. Ce să facem? Că cu bicicletele nu prea ne mai plimbam, că nu era timp așa de bicicletă mare. Și după mai ne-am plimbat pe acolo, așa, pe la colț. Mai ne plimbăm noi jumătate de oră, știu eu. Mai stăm, nu mai stăm. Mai stăm până am plecat din nou pe la că nu zic cu câteva minute un om acolo așa, dar nu s-a lovit rău, dar ne uităm atenți la locul ăla unde căzuse un om. Dar omul a nu mers. Și mai ne-am plimbat până am ajuns la colț. Acum așa, de ce credeți că vorbesc mereu așa? Că povestea este de 6 minute. Acum așa sunt la minutul 52. 53, 54. Acum așa, nu mai am ce să zic acum, că tot acolo așa stăteam. A, da, și să vă abonați la ADCP. Că dacă nu, bine. Nu că dacă nu. Să vă abonați și voi acolo, așa că chiar merită să aruncați un ochi acolo. Merită, wow. Este Adelina, cea care se plimba cu mine. Vă las canalul aici. Și acum așa a apărut doi dansatori de aia. Dansau mereu, ba stânga, dreapta, stânga, dreapta. Să-i vedeți după. În ce hal dansau. Dar să vezi. Bine, Adelina e la dansuri, la ăsta de aici, așa. Că ăsta e momentul când ăla dansează. Faci toate alea doar ca să danseze. Plecat de la ce? De la aparat, e să doar să danseze. La aparat nu putea să dansează, că mai era cineva acolo, la magazin. Mereu dansa. Adică, bunii mereu dansa, nu mai se oprea niciodată. Nu mai se oprea. Stânga, dreapta, stânga, dreapta. Și acum așa să mai fim așa. Că am fost destul de cringe. Acum așa, hai. Ei dansau mereu, nu mi se opreau niciodată. Niciodată. Bine, mai s-a oprit. A zis, gata bă că nu mai pot. După eu cu Adina am plecat de acolo. Bine, mai am stat să ne uităm la ea cum dansa. Și după m-am plecat. Ne-am întâlnit cu Laur. Și am zis să ne ieșim cu mingea. Ne-am jucat cu mingea. Ne jucăm acum așa, dacă trebuie să te dureze o grămadă. Aici așa mai ne jucăm cu mingea. Dădeam câte pasă.
Adică mai făceam câte 10 minute scheme în același loc, după mai dădeam pase. Și tot așa în continuare. Tot așa în continuare. A, da, David, dacă vezi povestea asta, să vezi că am făcut și eu de 6 minute, nu mai zici tu că fac 2 minute sau de 5 secunde. Nu! Fac poveste mirou acum. Tot așa, până ne-am plictisit. Și am plecat de acolo. Mai ne-am jucat, până mâine. Până mâine. Până. A, și m-am uitat și la povestea lui Vrăjelistul, cum a făcut accident cu Ucraina lui, de la dat pe bojorul la jos, după l-a aruncat în șanț. A aruncat ochiul acolo, așa că acolo merită. După tot mai ne-am jucat cu ninja. Până mâine dimineață. Dacă da, dacă e nu. Am făcut povestea prea lungă. Și e greu și de edietat. Până ne-am plictisit și după cam atât a fost, pa.